Trecerea de cale ferată de sub pasarela din Târgu Jiu a fost blocată cu garduri de oțel de către CFR. Potrivit primarului din Târgu Jiu, Marcel Romanescu, reprezentanții CFR au primit solicitări de la cetățenii din zonă, însă gardurile montate sunt prea înalte, astfel încât acum cei care trec sunt nevoiți să le escaladeze. Bravo! Asta am făcut și eu. Da? Ori. Este o faptă penală. Da? Edilul din Târgu Jiu a precizat că vor fi montate garduri de maximum o jumătate de metru, astfel nu se va putea traversa cu biciclete și cărucioare. Vor fi montate și panouri de avertizare a populației. Astăzi am avut o discuție, imediat după ce am constatat ce s-a întâmplat acolo, am avut o discuție cu reprezentanții CFR, chiar în cadrul primăriei municipiului Târgu Jiu, și pe de o parte dânșii au dreptate. Spun că acea zonă este extrem de periculoasă și au foarte multe sesizări și din partea TF, Poliției Feroviare din cadrul CFR-ului, dar și de la un anumit număr de cetățeni, care ar fi o zonă extrem de periculoasă. Am găsit o soluție în acest moment, pe care sperăm să o adoptăm în perioada imediat următoare, cu un gărduleț de o jumătate de metru, pe care totuși să-l amenajeze acolo pentru a nu mai trece cu biciclete, cu cărucioare, cu diverse alte mijloace din acestea pe care le folosesc cetățenii, și avertizare pentru toți cetățenii municipiului Târgu Jiu că este o zonă periculoasă și o zonă peste tot în care se interzice trecerea. În momentul de față, CFR a comunicat municipalității că nu dispune de fonduri pentru amenajarea trecerii de cale ferată de pe strada Tudor Vladimirescu. Primăria va cere acordul căilor ferate române pentru a se putea monta covoare din plastic pentru o traversare mai lină a căii ferate. Lucrările vor fi realizate din bugetul primăriei. La toate solicitările pe care le-am făcut în momentul de față, același lucru ne-au spus, că nu au surse de finanțare pentru a amenaja acea trecere de la cale ferată de pe Tudor Vladimirescu, și tocmai de aceea ne-am și întâlnit, ținând cont de faptul că este o problemă a cetățenilor din municipiul Târgu Jiu, vom cere acordul CFR-ului, odată cu reabilitarea anul viitor în întregime a străzii Tudor Vladimirescu, să intervenim cu acele soluții care sunt folosite în momentul de față în alte zone, cu covorașe de plastic. E o soluție de genul ăsta pentru o traversare lină pe calea ferată. Ne-au promis că ne vor da acordul chiar dacă nu au sursa de finanțare dânsi, și să o facem noi pe bugetul primăriei.